După perioada de sarcină și alăptare, tot mai multe femei se confruntă cu problema căderii părului. Este o situație frustrantă pentru care primim solicitări în fiecare zi. Ei bine, noi avem soluția și anume utilizarea terapiei PRP, denumită și terapia vampir, pentru stimularea creșterii părului și oprirea căderii lui. Este o procedură care poate fi efectuată de majoritatea persoanelor, deoarece se folosește sângele propriu, care este centrifugat pentru a se obține o plasmă bogată în trombocite. Această plasmă conține factori de creștere care ajută rădăcina firului de păr să stopeze căderea părului și să stimuleze creșterea lui. Sunt necesare a fi efectuate mai multe ședințe, undeva între 3 și 6 ședințe, spațiate la aproximativ 3 săptămâni distanță. Practic, se pune crema anestezică pe scalpul pacientei. După aproximativ 20 de minute, se centrifugează sângele, se obține plasma care este injectată cu ajutorul unor seringi cu apă extrem de subțire. Disconfortul este minim, pacienta își poate continua activitățile de zi cu zi, iar ca reacții, într-adevăr, sunt mici zone eritematoase la locul injectării. Pacienta poate prezenta un scalp ușor sensibil în ziua efectuării procedurii, dar toate aceste reacții se remit în câteva ore de la injectare.